Ce sunt celulele STEM? Mulți spun că celulele STEM înseamnă viața. Organismul uman este format din peste 200 de tipuri de celule diferite, toate provenind dintr-o singură categorie, celula STEM. Acestea sunt celulele care stau la baza formării tuturor țesuturilor și organelor. Ele sunt prezente în organism atât în perioada intrauterină și după naștere, cât și la reînnoirea periodică sau vindecarea țesuturilor după diverse boli. Ceea ce părea a fi o simplă celulă s-a dovedit prin studii că este o unealtă terapeutică atractivă în medicină cu aplicații clinice foarte importante. Datorită unicității acestor celule și modului ușor de recoltare, cât mai mulți oameni vor opta pentru stocarea lor în bănci specializate. Celulele STEM sunt de două tipuri, hematopoietice și mezenchimale. Celulele STEM hematopoietice sunt responsabile de formarea celulelor din sânge, leucocite, hematii și trombocite, fiind primele celule STEM identificate la începutul anilor 60. Până în prezent reprezintă singura categorie de celule STEM pentru care s-a dovedit valoarea terapeutică, mii de pacienți fiind transplantați anual cu grefe de celule STEM hematopoietice, cum sunt grefele de sânge placentar. În prezent se efectuează anual peste 30.000 de transplanturi în centrele medicale din Europa. Celulele STEM mezenchimale reprezintă o categorie mai recent recunoscută de celule STEM ca urmare a numeroaselor cercetări desfășurate în domeniu. Celulele STEM mezenchimale, spre deosebire de cele hematopoietice, dau naștere altor categorii de celule, cartilaginoase, osoase, musculare, interstițiale, grăsoase, tegumentare, nervoase. Recoltarea celulelor STEM mezenchimale din cordonul umbilical presupune secționarea unei regiuni a cordonului atunci când se naște copilul. Acest proces de recoltare nu prezintă risc pentru mamă și copil și este fără durere. Există mai multe tipuri de recoltare de cordon: recoltare de cordon și criogenarea acestuia, recoltare de cordon și extragerea gelatinei Wharton, o substanță aflată în interiorul cordonului, recoltarea de cordon, extragerea gelatinei Wharton și izolarea celulelor STEM mezenchimale. După 20 de ani de cercetare, medicina utilizează celulele STEM mezenchimale în testele clinice, încercând să reducă numărul maladiilor fără tratament. Numărul aplicațiilor clinice dau semnale optimiste în ceea ce privește tratamentul cu celule STEM mezenchimale. Se pare că aceste celule vor putea trata în viitor boli precum diabetul, scleroza multiplă, insuficiența cardiacă, leziunile hepatice și fracturile osoase. Efectuarea unui transplant cu celule STEM necesită resurse financiare considerabile. Există bănci de celule STEM din România care au luat în considerare și acest aspect și oferă posibilitatea accesării unei asigurări integrale a costurilor aferente unui transplant, o asigurare autentică cu poliță. Urmează o ediție foarte interesantă, mai ales pentru tinerele sau viitoarele mămici, întrucât celula STEM dă speranță, așa ca titlu la început editorial, multor persoane care se gândesc să aibă o rezervă pentru copiii lor și pentru viitor în ceea ce privește sănătatea, refacerea unor țesuturi sau chiar organe. Haideți, domnul doctor, să începem cu începutul apropo de celula STEM. Ce este această celulă STEM? Celula STEM este o celulă extrem de importantă pentru organism. Este o celulă cu capacități de pluripotență și de reînnoire. Aceste două caracteristici definitorii pentru celula STEM îi permit să poată să reproducă liniile celulare necesare organismului și vorbim despre celula STEM hematopoietică, adică celula STEM care stă la originea celulelor din sânge. Această celulă STEM hematopoietică poate să dea naștere tuturor liniilor celulare din sânge, respectiv globule roșii, globule albe și trombocite, celule fără de care un organism nu ar putea să funcționeze. În legătură cu celulele STEM și cu promisiunile de viitor ale viitoarelor mămici care se gândesc foarte mult la copiii lor, ca aplicație, cum se poate recolta și cum se poate folosi în beneficiul celor care doresc să accepte în viața lor această celulă STEM? Celula STEM poate fi recoltată din mai multe
din mai multe zone. Vorbim de 3 surse, de fapt, de celule STEM. Clasica sursă de celule STEM o constituie măduva osoasă, măduva hematogenă, unde și-au originea toate celulele din sânge și inclusiv celula STEM hematopoietică. Aceasta este sursa principală și sursa clasică, după cum am spus. De asemenea, aceste celule STEM le mai găsim și în alte regiuni și vorbim despre sânge, care practic le regăsim în tot organismul și acesta conține cantități foarte mici de celule STEM. Aceste celule STEM din sânge pot să fie crescute printr-un tratament medicamentos și astfel sângele poate să devină o sursă de celule STEM, de unde acestea pot fi recoltate. Și o sursă mai nouă de celule STEM și care pare să aibă mult mai multe aplicații în viitor, îl constituie sângele din cordonul umbilical. Deci tot sânge, dar este vorba de sângele care îl găsim la naștere în cordonul umbilical, care leagă mama de copilul nou născut. Și în acest sânge avem o cantitate foarte mare de celule STEM. Aceste celule STEM din cordonul umbilical sunt diferite față de celule STEM din celelalte 2 surse, prin faptul că aceste celule STEM sunt mai puțin imunogene. Ele pot să fie introduse la donatori la care compatibilitatea nu este atât de mare, nu e necesar să fie atât de mare ca la celelalte surse clasice de celule STEM și din acest motiv aceste celule STEM pot să fie folosite și în combinație. De ce? Pentru că celulele STEM, odată recoltate din cordonul umbilical, ele nu reprezintă o sursă foarte numeroasă de celule STEM. Este o cantitate limitată de sânge. Aici nu poți să refaci recolta, deci culegi toate celulele STEM pe care le găsești la momentul recoltării și trebuie spus că aceste celule STEM pot fi stocate și pot fi utilizate ulterior, când pot fi folosite pentru copilul care se naște, dacă este nevoie de a reînnoi celulele STEM ale copilului. Deci în timpul copilăriei se pot folosi celulele STEM recoltate la naștere. Dacă nu este nevoie în timpul copilăriei și este nevoie la o vârstă adultă, atunci aceste celule STEM nu sunt suficiente pentru a fi utilizate și este nevoie de mai multe surse de celule STEM. Avantajul este că se pot combina mai multe surse cu compatibilitate asemănătoare pentru a putea ajuta organismul la vârsta adultă. Deci se pot folosi și de la un copil la altul și de la o persoană adultă la alta în situația în care sunt asemănătoare. Exact. Faptul că aceste celule STEM nu au o imunogenitate așa de mare le permite acest lucru. De asemenea, un alt avantaj îl reprezintă faptul că riscurile de boală grepă contra gazdă, deci un fenomen de respingere între donator și recipient, este mult mai mic. Avantajul reprezintă și faptul că poți să analizezi mai multe surse, mai multe colecte de celule STEM din cordonul umbilical și să alegi cele care sunt compatibile cu donatorul. Domnul doctor, să ne întoarcem puțin la aplicații. Ce se întâmplă cu celulele STEM în viitor, de exemplu, dacă este necesar să fie folosite? Da, deci de ce le recoltăm celulele STEM, inclusiv cele din cordonul umbilical, ca și cele din sursele clasice.
Au ca aplicație principală transplantul cu celule stem. Acest transplant cu celule stem este utilizat pentru a putea reface un țesut hematopoietic, respectiv toate celulele sanguine care au fost compromise. Au fost compromise fie în urma unor tratamente, fie datorită unor boli, cum sunt leucemiile, limfoamele, deci boli maligne ale sângelui, care pot apare în copilărie sau la vârsta adultă sau la vârstnic. Și pentru acest lucru, transplantul cu celule stem este o posibilitate de terapie. Pentru a putea reface celulele din sânge, este nevoie de o cantitate minimă de celule stem și trebuie ca donatorul de la care se recoltează aceste celule stem să ne ofere suficiente celule stem care să poată reface complet celulele din sânge la donatorul care nu mai are cu ce să producă aceste celule. Deci să înțeleg că în România chiar se petrec astfel de situații medicale, pentru că există o colaborare între clinicile care recoltează celule stem și spitalele de stat, că îmi închipui că într-un spital și într-un cadru medical foarte riguros se pot face transplanturi. Da, în momentul de față, în România, transplantul cu celule stem se face de cel puțin 13 ani, numai în spitalele de stat. Deocamdată nu este încă o colaborare directă între băncile de celule stem și rețeaua națională de transplant de celule stem. Probabil că se vor dezvolta în viitor. Suntem în momentul de față la început în utilizarea celulelor stem din cordon umbilical și din cauza faptului că și băncile de celule stem au apărut progresiv în România, dar, așa cum am menționat, această direcție trebuie utilizată și fructificată, pentru că, în general, în lume, și chiar vorbind despre grupurile internaționale și europene de transplant, transplantul celulelor stem din cordon umbilical reprezintă un domeniu obligatoriu de introdus în practica transplantului de celule stem. Am înțeles că dumneavoastră și predați în cadrul universității cursuri care se referă exact la utilizarea celulelor stem. Cum este pentru medici? Este o disciplină obligatorie, opțională? Își plătesc cursurile? Este o dorință de a învăța să folosească celulele stem în viitor? Pentru că este într-adevăr o noutate pe care nu o putem neglija, mai ales că sunt aceste boli care, cu toate descoperirile medicinei, nu s-au găsit rezolvări foarte clare și refacerea de țesuturi de organe pare ceva extraordinar în acest moment. Așa este. Într-adevăr, noi avem, în primul rând, studenți la medicină, cărora le predăm în cadrul cursurilor de hematologie și noțiuni despre transplant. În același timp, pentru că nu putem cuprinde toate aplicațiile transplantului cu celule stem în aceste cursuri, avem și cursuri opționale, special pentru a dezvolta mai mult și acest domeniu și, spre bucuria noastră, atât studenți cât și medici rezidenți apelează și doresc să participe la aceste cursuri. Într-adevăr, acest domeniu al transplantului cu celule stem este extrem de elastic și se transformă pe zi ce trece și oferă într-adevăr o paletă foarte largă de aplicații. Vorbind despre celulele stem, trebuie să amintesc faptul că ele au o plasticitate care le dezvoltă astfel o posibilitate de a fi utilizate în diferite țesuturi.
Într-adevăr, aplicația principală este refacerea celulelor sanguine, celulelor hematopoietice, cum le spunem noi, dar s-au dezvoltat deja cercetări care au putut să refacă și alte țesuturi, țesut cardiac sau țesuturi musculare, țesuturi osoase, pornind de la o celulă stem pluripotentă, care, în funcție de mediul în care este introdusă și de semnalele pe care le primește de la mediul în care este menținută, poate să refacă un țesut specific. Astfel, în viitor, așa cum vă spuneam, este posibil să putem reface anumite țesuturi pornind de la aceste celule stem. Poate să ne regenerăm și dacă nu suntem neapărat în vreo suferință, pur și simplu să oprim degenerarea prin îmbătrânirea corpului și să intre puțin și în alt domeniu decât acesta care se referă doar la suferințe. Desigur, pe locul întâi, astea ar trebui rezolvate. Cine știe, este posibil. Practic, am observat în ultimii ani o dezvoltare tumultuoasă în zona aceasta utilizării celulelor stem și de la un vis care îl aveam, sau mă rog, unii cercetători îl aveau cu câțiva ani în urmă, unele lucruri au devenit practice și, într-adevăr, avem în momentul de față utilizarea celulelor stem inclusiv în boli cardiace, în dorința de a ajuta la refacerea țesutului miocardic după un infarct miocardic. Deci, vedem că se dezvoltă aplicații în fiecare moment. Domnul doctor, ați avut pacienți cu transplant pe care îi cunoașteți cu toată istoria suferinței lor? Da. În mod normal, o parte din pacienții noștri trebuie să fie tratați și cu ajutorul transplantului cu celule stem. Putem vorbi de transplantul celule stem autolog, atunci când se utilizează celule stem recoltate de la aceeași persoană și, de asemenea, despre transplantul de la donator. Cine poate fi donatorul? Donatorul trebuie să fie o persoană care să aibă o compatibilitate la nivel molecular. Deci se face un test foarte sensibil care determină o compatibilitate între donator și recipient, astfel încât persoana care donează aceste celule stem să poată să-i doneze celulele stem fără să producă o... Deci printr-o analiză de sânge, medicul poate decide... Printr-o analiză de sânge, sigur că da. Pentru acest lucru s-a dezvoltat și un registru de donatori de celule stem în care sunt stocate toate aceste profile. Sunt profile care se compară cu profilul pacientului care are nevoie de transplant și așa se poate evalua compatibilitatea. Sunt criterii foarte clare care indică compatibilitatea suficient de mare, se tinde spre 100%. Această compatibilitate există în mod normal între gemeni, între frați, gemeni univitelin în special, și scade pe măsură ce scade gradul de rudenie dintre donator și recipient. Pentru că de multe ori între rudele pacientului, chiar frați sau surori, nu găsești un donator compatibil, este nevoie să ai un registru cu foarte multe profile de la donatori potențiali, astfel încât să găsești un donator compatibil. Și se găsește donatorul și urmează recoltarea celulelor stem de la donator. Această recoltare în prezent se face în principal din sânge periferic. Dacă se găsește un donator în baza de date a donatorilor voluntari, sau dacă nu se găsește, cum au fost situații, se poate apela la băncile de celule stem din cordon umbilical, unde la fel sunt stocate aceleași profile de compatibilitate și se găsește donator potențial. Dacă este vorba de un copil, atunci se poate
folosi doar o singură recoltă. Dacă este vorba de un adult, este nevoie să se găsească mai multe profile similare care să poată fi combinate pentru a avea numărul de celule stem necesar. Aceste celule stem nu se introduc ca un organ, ci se introduc ca o perfuzie, ca o transfuzie, de fapt. Deci nu este o operație, cum multă lume are impresia atunci când aude acest termen de transplant, pentru că prima dată ne-am gândit la transplantul de organe. În cadrul transplantului de celule stem, acestea vin ca o transfuzie într-un recipient etanș și pacientul primește toate celulele stem în decurs de câteva ore. În încheiere, pentru că am început vorbind despre părinți și despre viitor, ce recomandare ați avea pentru mămicile, pentru părinții care așteaptă un copil și au opțiunea de a recolta sau de a nu recolta celulele stem? Și apoi cum funcționează în viitor fondul de celule stem, astfel încât să fie accesibil celor care au făcut această recoltare? Trebuie să ne gândim la faptul că celulele stem pot reprezenta o garanție pentru viitorul copilului. Este un potențial pe care îl avem la îndemână. Este oferit practic de către natură, prin naștere. Noi avem la îndemână celule stem într-o cantitate destul de mare pentru a... Deci ar fi păcat să spună cineva să nu recoltăm. Deci este un bun care ți este oferit. Bineînțeles că tu trebuie să întinzi mâna și să-l iei și să-l folosești. În acest fel văd eu acest potențial al celulelor stem recoltate din cordon umbilical. Iar legat de organizarea acestui fond de celule stem? Aceste celule stem sunt recoltate și conservate, tocmai pentru a le avea la îndemână în caz că este nevoie de ele. Începem împreună un reportaj despre frumusețe. Frumusețe, nu știu dacă chiar veșnică, dar frumusețe pe termen lung. În episoadele din acest an am mai avut invitați cu care am dezbătut această temă foarte generoasă, dar mi se pare că nu se epuizează atât de ușor. Și pentru că am bucuria să te afli în România, am decis să facem împreună un dialog despre filere, despre tot ceea ce se injectează în acest moment pentru a da un aspect cât mai frumos și cât mai aproape de perfecțiune feței, și apoi despre liftinguri și modul în care ele se categorisesc, astfel încât femeile să fie cât mai informate, cât mai educate și cât mai pregătite să aleagă ceea ce li se potrivește. În primul rând, aș vrea, ca medic, să-mi explici cum se diferențiază un tip de filler de altul și de ce nu fiecare femeie are nevoie de același tratament ca alta. Și în primul rând, sunt două tipuri de filere care le găsim pe piață în România și în străinătate. Primele sunt bazate pe acid hialuronic, al doilea tip pe hidroxiapatită de calciu. Deci, primul, acidul hialuronic, este probabil cel mai răspândit tip de filler, care îl folosim la ora actuală. Sunt foarte multe branduri, multe firme. Nu e necesar să discutăm diferența între ele. Este un produs care există în corpul nostru, există în derm, există în piele și... Deci acidul hialuronic este natural, deci îl produce organismul este oricum. natural, el există și cu timpul se degradează. Cu timpul îl pierdem. Deci scopul este de a reumple, a diminua pierderile acestea. A diminua pierderile și a adăuga în locurile în zonele, în regiunile de unde l-am pierdut. Există foarte multe tipuri în funcție de structura moleculară, de greutate, de ramificația acidului hialuronic.
Diferențele se bazează pe structura chimică și asta influențează structura și forma care o ia acidul hialuronic odată injectat și durata efectului, timpul de degradare. Există deci acid hialuronic cu structură moleculară mică și acid hialuronic cu structură moleculară mai mare. Îmi place foarte mult cum vorbești și trebuie să împărtășesc celor care ne urmăresc că ești plecat de mult timp din țară și locuind în Franța ai împrumutat mult din accent, mergi și la congrese internaționale, dar probabil exprimându-te în oricare limbă decât română, îți cauți cuvintele așa, dar o să accept felul în care dai răspunsul. Esența este importantă întotdeauna și până la urmă și ceea ce vorbim vreau să ajungă undeva la esența frumuseții, pentru că ne dorim foarte mult să ne păstrăm tinerețea, căutăm, ne informăm, dar trebuie să păstrăm acea doză de naturalețe chiar și atunci când acceptăm în viața noastră o injectare sau un produs care nu este natural. Sunt foarte fericită că acidul hialuronic, așa cum ai început tu povestea despre filere, este natural. Deci nu trebuie decât să fim atente la cantitatea pe care o aducem în corpul nostru, la medicul pe care îl alegem pentru această colaborare, pentru că este important ca medicul să aibă experiență, să existe mereu un upgrade pentru alegerea produselor, că e bine ca medicul să aleagă produsele și tu să te informezi cât poți de bine. Și pentru că am vorbit punctual despre acid hialuronic, hai să vorbim și despre frecvența cu care este bine să-l facem, pentru că densitatea am înțeles că se alege în raport cu calitatea pielii, cu vârsta, cu maturitatea tenului, cu probabil mai sunt și alte elemente care concură la menținerea acestui tratament. Sigur, în primul rând, densitatea este în funcție de zona injectată. Pentru diferite regiuni ale feței alegem acid hialuronic cu proprietăți diferite. De exemplu, în regiunea pomeților, unde avem nevoie de volum, injectăm un acid hialuronic cu o densitate mai mare, care atrage apa și conferă calitatea de a umple volumul, de a destinde pielea. În regiunea buzelor sau regiunea infraoculară, în ploapa inferioară, folosim un acid hialuronic care nu atrage apa, care este hidrofob, pentru că este foarte dificil de dozată cantitatea. Și nu este plăcut un rezultat exagerat, cum vedem deseori pentru buze, la fel se întâmplă pentru ploapa inferioară, pentru cearcăne, așa se spune. În cearcăne, dacă acidul hialuronic este în exces, se poate vedea sub piele și poate produce efectul opus, poate produce o proeminență care este la fel de dezagreabilă ca și acum, cearcăne. ca o mică paranteză, în țările europene, modul în care femeile abordează aceste terapii de frumusețe sunt asemănătoare cu cele din România? Își doresc tot așa de foarte tinere, se injectează de la o vârstă care poate nu e totdeauna potrivită? Pentru că este la un moment dat chiar o nebunie apropo de aceste injecții. Moda cu efectul exagerat, cu căutarea unei priviri, unei fizionomii diferite a trecut cel puțin 10-15 ani în lumea occidentală și cred că și la noi. Marea majoritate a pacienților doresc să aibă o mină mai proaspătă, mai puțin obosită. Deci doar mai corectează. fresh. Exact. Scopul este de a împrospăta privirea, de a împrospăta aspectul feței și de a avea o mină mai puțin obosită, mai tânără, bineînțeles, mai fresh, dar nu diferită, nu exagerat. Marea majoritate a pacienților mei caută o expresie, o mină ca după vacanță. Ca după vacanță, exact. Nu vor să se vadă că au avut... Deci e efectul invers. Le e rușine să recunoască vizibil că au făcut un tratament. La noi mi se pare că e o modă a arăta că ți-ai făcut și a vorbi într-una despre asta. Ceea ce mi se pare uneori puțin exagerat.
Cred că din ce am văzut la ultimele conferințe în România, cred că și aici s-a schimbat foarte mult optica și dorința pacientului sau pacientei și cred că ne apropiem foarte mult de dorințele clientelei occidentale. De a fi cât mai aproape de natură. Exact, cât mai natural, cât mai fresh, de a avea un aspect cât mai proaspăt, dar nu diferit, nu privire Nu diferit surprinsă. de ce ești tu de fapt. Exact. În legătură cu botoxul, există un mit al paraliziei definitive a feței legat de botox. De unde a plecat această legendă? Botoxul la origine este o proteină sintetizată, foarte similară cu toxina botulinică, produsă de bacteria Clostridium botulinum, care poate produce o paralizie dacă este consumată, dacă este ingerată. Pentru a avea același efect cu o intoxicație cu toxina botulinică. Exact, cu toxina botulinică, cu bacteria botulinică, ar trebui să utilizăm o doză de probabil 1000 de ori mai mare decât ce folosim în estetică. Avem pacienți, de fapt, botoxul a fost descoperit în medicină pentru spasmele faciale și spasmele musculaturii gâtului, pentru torticolis, pentru spasm hemifacial, pentru blefarospasm și pentru diferite forme de paralizii centrale cu contracturi musculare, unde se folosesc doze de 100 de ori mai mari decât ce folosim noi în estetică. Și chiar și în aceste cazuri, chiar și la copii foarte mici, cazurile de paralizie sunt, cred că au fost 2-3 publicate în 30 de ani. Deci este foarte rar. Șansa să avem o paralizie facială sau o paralizie generală. Totuși nu există contraindicații în legătură cu femeile care exagerează, poate grăbesc timpul între injectări, pentru că se observă la un moment dat musculatura, evident, cum nu mai revine pe poziția unde era. Nu, de fapt este un pic pe dos. Dacă injectăm înainte de 3 luni, înainte ca mușchii să-și recapete funcția normală, toxina nu funcționează. Pentru că avem nevoie de mișcare, avem nevoie de mimică, de contracție musculară pentru ca toxina botulinică, botoxul să intre în mușchi, de fapt în placa neuromusculară, în joncțiunea dintre nerv și mușchi. Deci dacă folosim mai des de 3 luni, adesea rezultatul este de scurtă durată, este nesatisfăcător și a fost câteodată considerat o rezistență la botox, dar nu este o rezistență, este faptul că botoxul nu poate funcționa cum trebuie, pentru că nu ajunge la ținta lui, la placa neuromusculară, la joncțiunea dintre nerv și mușchi. Ai menționat mai devreme corecția buzelor. Aici mi se par cele mai uneori hidoase rezultate atunci când se exagerează și retragerea substanțelor în timp din buze nu este egală și creează asimetrii, uneori chiar urâte. Cum se mai pot corecta? Rămân goluri acolo unde s-au injectat? Medical vorbind, există riscuri? Încă o dată depinde foarte mult de produsul folosit. Acidul hialuronic se rezolvă 100% în timp. Pentru buze folosim un acid hialuronic care are o densitate medie, care se rezolvă în aproximativ un an, între 10 și 12 luni, 14 luni. Chiar dacă nu facem nimic, el se va rezolva. Problema cu o resorpție asimetrică este legată într-un fel de asimetria facială. Cei care folosesc o parte a musculaturii faciale mai mult decât alta, deci o jumătate a feței care este mai dinamică, în acea regiune filerul se va rezolvi mai rapid. Dar invariabil se va rezolvi complet. Nu este obligatoriu să așteptăm o resorpție completă înainte de a reinjecta, dacă este nevoie. Deci putem oricând să adăugăm mai mult filler în zona deficientă.
Dar dacă o femeie se oprește, să zicem că nu mai are posibilități sau nu mai are dorința de a o continua, ajunge înapoi la trăsăturile originale? Absolut, absolut. Și pentru filare și pentru botox. E adevărat, pentru anumiți pacienți care au care au spasme hemifaciale sau spasme de ploape și au nevoie de o doză mult mai importantă de botox, o durată foarte lungă de timp, toată viața, cu timpul mușchii se atrofiază un pic. Dar pentru pacienții cosmetici care nu au nevoie de aceleași doze și păstrează o anumită doză de mimică, atrofia facială este aproape inexistentă. Hai să mergem mai departe. Atunci când vârsta sau mai știu eu ce alte evenimente ale vieții își pun o amprentă mai serioasă pe chipul clientelor, se ajunge la lifting. De câte tipuri este liftingul, care sunt cele mai populare liftinguri, cele mai ușoare, mai puțin traumatizante și care sunt cele mai agresive atunci când se dorește o întinerire maximă, totală a feței? În primul rând, depinde de regiunea pe care o vom ridica. Lifting înseamnă a ridica, putem ridica treimea superioară a feței, treimea medie și treimea inferioară a feței. Deci nu se poate dintr-o dată... Există liftingul totale unde putem ridica toată fața. Dacă foarte des nu este nevoie de un lifting total. Marea majoritate a pacienților doresc și au nevoie de un lifting regional, un lifting parțial pentru a avea un aspect mai tânăr, mai puțin obosit, mai fresh, cum am discutat. Liftingul din regiunea superioară, regiunea perioculară și liftingul frontal se poate face prin mai multe tehnici. Liftingul sprâncenelor se poate face în același timp cu o blefaroplastie superioară, când scoatem excesul de piele și câteodată de grăsime din ploapa superioară prin aceeași incizie. Deci putem utiliza aceeași incizie pentru a ridica sprâncenele în același timp. Și aș spune, în 50% din cazuri, dermatocalazisul sau excesul de piele pe ploapa superioară vine de la o doză de sprânceană care coexistă cu un exces de piele. Deci nu este suficient să corectăm ploapele, trebuie să corectăm și sprâncenele ca să avem un rezultat bun. Acesta este genul de operație ușoară. Exact. Se poate face cu anestezie locală? Anestezie locală, pentru a face un lifting de sprâncene în același timp, timpul operator crește cu aproximativ 20 de oră. Recuperarea post-operator este aceeași, cam cât? identică. Aproximativ o săptămână eu recomand pacienților să-și iau un concediu, pentru că au nevoie de ochelari de soare să iasă din casă. După prima săptămână, cu un pic de fond de ten, cu un pic de machiaj. Deci nu se observă se pot camufla, se pot deplasa echimozele. 3 săptămâni, aș spune, pentru o recuperare completă din punct de vedere al edemului și al echimozelor. Dar rezultatul final, care o să-l vedem și 5 ani, și 10 ani, și 20 de ani după, îl avem între 3 și 6 luni după intervenție. Deci chiar dacă să zicem, 6 săptămâni după intervenție aspectul este mai mult decât satisfăcător, recuperarea este de 70-80%, va fi o ameliorare progresivă pe durata 3-5 luni. Și spre încheierea liftingurilor să vorbim și despre cel sub anestezie totală, care îmi povestești tu cum se realizează. Pentru un lifting de sprâncene, frunte, pomeți și perioculară, regiunea perioculară, cel mai eficient și cel care are o recuperare... Spectaculos, probabil. Spectaculos, dar în același timp cel mai discret este liftingul endoscopic de sprâncene și de frunte, care se realizează prin 2 incizii de 1 cm situate în spatele liniei părului și 2 incizii laterale. Trebuie ras părul? Nu. Ăsta este avantajul. Deci nu se pierde păr, nu se excizează pielea și
prin aceste incizii cu un endoscop se poate ridica treimea, de fapt cele 2/3 superioare ale feței, treimea medie și treimea superioară în același timp. Am înțeles că aici e specialitatea de cea mai mare. Da, eu sunt specialist sunt oftalmolog, sunt specialist în chirurgia perioculară, toate liftingurile de ploape, sprâncene, liftinguri de pomeți. Cam câte operații ai făcut de genul acesta? Pot să vă spun câte fac pe an. Deci fac aș spune între 600 și 1000 de operații cosmetice pe an. În tot, sigur, fac foarte multe chirurgie reconstructivă, nu fac numai operații estetice, deci mă interesează toate patologiile perioculare, de ploape, orbită și căi lacrimale, dar sunt specialist în chirurgia estetică perioculară. Am fost foarte încântată și prima oară când te-am întâlnit atunci când clinica unde lucrezi și-a deschis porțile în apropierea studioului meu și chiar vreau să te întreb ce anume te-a convins să revii în țară și ce ți-a convenit în echipa de medici în care ai revenit? În primul rând, după cum știi, am avut aș spune, șansa să fac educația în Statele Unite, unde am rămas 12 ani și l-am cunoscut pe șeful clinicii, unde lucrez acum în România, doctorul Ovidiu Palea, care a avut, într-un fel, aceeași traiectorie cu mine, a plecat din România să-și facă studiile în state, după care, din motive familiale, cum a fost și cazul meu, s-a decis să revină în România. Eu inițial m-am stabilit, după 12 ani de state, m-am stabilit în Franța, unde lucrez de 2 ani de zile și el mi-a propus să lucrez în clinica lui din București, unde are o elită de doctori cu studii făcute în străinătate, care sunt specialiști sau supra-specialiști pe anumite domenii deficitare, de obicei în România, pentru a asigura cea mai bună calitate de servicii medicale în domeniul respectiv. Deci te simți foarte confortabil cu această revenire, pentru foarte că confortabil. Vă aflați pe același palier profesional și cred că totuși e o bucurie pentru... S-a vorbit foarte mult despre medicii care pleacă din România, medici buni. Pentru mine e o onoare și o bucurie să văd cum medici buni revin în țară și își găsești, indiferent care e motivul, că e familial, că e profesional, motive să faci în țara ta operații. Și sunt sigură că mulți români care te vor vedea acum vor alege să se opereze în România și datorită costurilor și confortului de a fi acasă. Pentru că după orice fel de intervenție medicală ai nevoie de o convalescență care chiar dacă e de o săptămână, să o petreci acasă, undeva unde inima ta se simte acasă. Și cred că e o șansă reciproc avantajoasă. Absolut. Scopul nostru este să asigurăm exact aceeași calitate de servicii medicale care o aveam în străinătate, în special în Statele Unite, pentru pacienții din România. Unde lucrez acum în Biarritz, am pacienți care vin din toată lumea și mulți din România, pentru că nu există specialitatea sau nu este suficient acoperită această specialitate a chirurgiei oculoplastice în România. Chiar săptămâna trecută am avut o pacientă care a venit din Baia Mare și aproape în fiecare lună am cel puțin un pacient român care preferă să vină la Biarritz pentru că nu exista acest serviciu în România. Din fericire, de 3 luni de zile am primit dreptul de practică în România și în colaborarea cu doctorul Ovidiu Palea și cu clinica dânsului, sunt sigur că vom putea să realizăm aceleași servicii la același nivel în România pentru pacienții care au dreptul să fie tratați ca orice pacient european și mondial.